despre escrocherii, cred că putem să le numim pe drept cuvânt așa, care au explodat odată cu declanșarea crizei, sau invers, de fapt. Criza a fost declanșată de atingerea apogeului în multe scheme financiare care n-ar fi avut ce să caute, multe scheme speculative care n-ar fi avut ce să caute pe o piață bine reglementată. Din păcate, în continuare se discută la nivel global despre reglementarea din nou a situației prin care se poate specula sau nu cu banii clienților. Încă băncile pot specula și cu banii clienților. Ar fi bine să o facă din alte fonduri și nu din fondurile deponenților, așa cum lucrurile se petreceau, de exemplu, în Statele Unite până în 1999, când o lege care reglementa asta a fost din nou scoasă din uz. Vreau să urmărim câteva exemple pe care să le analizăm după aia împreună. Exemple care vorbesc despre ce se întâmplă atunci când lăcomia nu mai are niciun fel de limită. Bun găsit! Poate una dintre cele mai mari găuri este cea dată de un bancher londonez, Lyndon Scofield, care împreună cu un grup de oameni de afaceri a excrocat sistemul cu numai puțin de 245 de milioane de lire sterline. Dacă sunteți curioși ce au făcut oamenii cu banii câștigați, aflați că printre altele i-au cheltuit pe vacanțe scumpe, dar și pe serviciile unor prostituate de lux. Coborâm puțin mai jos pe harta europeană a escrocheriilor și ajungem la Spania, unde guvernul a fost nevoit să plătească 50 de miliarde de euro pentru a salva sistemul bancar, după ce un fost șef al FMI, Rodrigo Rato, împreună cu al 64 de executivi bancari, au cheltuit ilegal sume uriașe. Paguba a fost de 12 milioane de euro, iar banii erau scoși prin intermediul unor carduri de credit speciale, neoficiale și, evident, nedeclarate autorităților fiscale. Ca să înțelegeți de ce vă spuneam că cele 50 de miliarde cheltuite de guvern sunt ca și pierdute, trebuie să știți că în ultimii 7 ani abia s-au recuperat 5%. Mai departe faceți dumneavoastră calculele. Pierderi a suferit și sistemul bancar din Portugalia, unde o anchetă de amploare pentru management și investiții dezastruoase în perioada 2005-2010 a vizat chiar una dintre băncile controlate de stat. Probleme au fost și peste ocean în Statele Unite ale Americii. Acolo, Departamentul de Justiție investigează Standard Chartered, o instituție financiară britanică. Suspiciunea în acest caz este că o companie indoneziană de energie controlată chiar de către banca respectivă ar fi dat mită pentru a câștiga contracte. Din păcate, aceste cazuri grave umbresc atât credibilitatea bancherilor cât și a sistemelor bancare. Bun, domnule Piperea, managementul financiar a ajuns o chestiune extrem de complexă, de complicată, e de fapt o știință. Nimeni nu spune să nu fie practicată, nimeni nu spune că n-ar putea să aducă și valoare adăugată. Întrebarea e de ce se refuză cu atâta vehemență o formă de reglementare care să împiedice jucarea la ruletă a banilor clienților, a banilor deponenților până la urmă. E ca și cum statul, din taxele încasate, ar începe să meargă la casino. E o chestiune similară. Se poate face o astfel de inginerie financiară, dar cu bani proprii. Se refuză nu numai acest lucru și, într-adevăr, vă înțeleg ciuda, dar se refuză sancționarea penală a celor care, persoane fizice fiind, se ocupă cu acest gen de tâlhării. Cred că discutam zilele trecute prin telefon despre cazul domnului Fuld de la Lehman Brothers, care a făcut câțiva ani de pușcărie, se pare că este liber în momentul de față. Lehman Brothers, ăla care a declanșat marea criză financiară în care suntem și astăzi. Nu i s-a confiscat absolut nimic din acel onorariu absolutamente enorm pe care l-a luat cu câteva luni înainte de faliment. E vorba de vreo 450 de milioane de dolari. Dar cred că din enumerarea dumneavoastră ați omis cazul care este cel mai la modă în momentul de față. Nu-mi place cuvântul ăsta, că este o nenorocire ce se întâmplă acolo, în Europa și în Statele Unite. E vorba despre Deutsche Bank. Am citit ieri în ziarele românești, care preluau niște știri din ziarele europene, un lucru care pur și simplu m-a lăsat perplex. Se vorbește de vreo 3 săptămâni că Deutsche Bank urmează să fie sancționată de justiția americană penală cu aproximativ 14 miliarde de dolari. Mai întâi, managementul societății Deutsche Bank și după aceea acționarii minoritari s-au bucurat atât de mult încât a crescut cotația acțiunilor Deutsche Bank. De ce? Pentru că s-a anunțat
că s-ar putea ca amenda să fie de doar 5,4 miliarde de dolari. Vă rog să puneți cu atenție ghilimelele la cuvântul doar. Adică doar 5,4 miliarde de dolari. Cum poți să te bucuri de așa ceva? Ce vreau să vă spun este altceva. Că, indiferent cât de mică sau mare va fi această amendă, ea va fi dată persoanei juridice, entității acestei societăți Deutsche Bank, fără ca vreunul dintre cei care au comis acele fraude cu instrumente financiare derivate și care nu înseamnă decât o tâlhărie în dauna oamenilor, este exact ce spuneați dumneavoastră, jocul de poker la casino cu banii oamenilor, niciunul din acele persoane fizice nu va fi sancționat, ci aceste sume se vor regăsi fie în comisioanele pe care le plătim noi, fie vor fi cumva plătite de contribuabilul german, dar și european, cu titlul de bailout. Am o posibilă rezolvare la dilema dumneavoastră, un posibil răspuns pe care vreau să-l comentăm împreună în doar câteva momente. Vreau să o introduc acum în discuție pe o doamnă foarte interesantă, pe care dacă nu o cunoașteți, cred că ar fi momentul. Se numește Elizabeth Warren, este profesor, dar este și politician în Statele Unite, este senator, este un senior senator, vine din Massachusetts și are mai multe funcții. Printre altele, conduce Comisia Bancară din Congres, de asemenea, din Senatul American, se mai ocupă și de protecția consumatorului. Vreau să o luăm ca exemplu, să urmărim câteva pasaje recente, scurte, despre cum arată o audiere în comisie, stă de vorbă cu unul dintre cei mai puternici oameni din lume, cu CEO-ul băncii Wells Fargo, o bancă implicată într-o controversă foarte mare acum în Statele Unite. Cred că e cea mai mare bancă din Statele Unite, dacă nu greșesc. Haideți să vedeți cum pune un legiuitor adevărat problema. Since this massive years-long scam came to light, you have said repeatedly, quote, I am accountable. But what have you actually done to hold yourself accountable? Have you resigned as CEO or chairman of Wells Fargo? The board, I serve at Have you resigned? No, I've not. All right. Have you returned one nickel of the millions of dollars that you were paid while this scam was going on? Well, first of all, this was by 1% of our people. That's not my question. My question, this is about responsibility. Have you returned one nickel of the millions of dollars that you were paid while this scam was going on? The board will take care of that. Have you returned one nickel of the money you earned while this scam was going on? And the board will do... I will take that as a no then. Did you fire any of those people? No. Okay. So you haven't resigned. You haven't returned a single nickel of your personal earnings. You haven't fired a single senior executive. Instead, evidently, your definition of accountable is to push the blame to your low-level employees who don't have the money for a fancy PR firm to defend themselves. Do you know how much money, how much value your stock holdings in Wells Fargo gained while this scam was underway? Well, first of all, it was not a scam. And cross-sell is a way of deepening relationships. When customers We've been through this, Mr. Stumpf. I asked you a very simple question. Do you know how much the value of your stock went up while this scam was going on? It's all of my compensation is in our public filing. Do you know how much it was? It's all in the public filing. Oh, you're right. It is all in the public records because I looked it up. While this scam was going on, you personally held an average of 6.75 million shares of Wells stock. The share price during this time period went up by about $30, which comes out to more than $200 million in gains, all for you personally, and thanks in part to those cross-sell numbers that you talked about on every one of those calls. Bun, e prima parte, o să discutăm imediat, pentru că ați văzut un șef de comisie, un senator, un legiuitor, vorbind cu cineva care a împins un pic lucrurile dincolo de limita legii și ați spune, da, vorbește cu un director sau cu un președinte de bancă, își permite. Haideți să vedem cum pune aceeași doamnă senator problema atunci când vorbește cu cei de la autoritatea de supraveghere bancară din Statele Unite. And what I'm asking is, when did you last take, and I know you haven't been there forever, so I'm really asking about the OCC,
a large financial institution, a Wall Street bank, to trial? The institutions I supervise, national banks and federal thrifts, we've actually had a fairly fair number of consent orders. We do not have to bring people to in a trial or an Well, I appreciate that you say you don't have to bring them to trial. My question is, when did you bring them to trial? We have not had to do it as a practical matter to achieve our supervisory goals. You know, I just want to note on this, there are district attorneys and U.S. attorneys who are out there every day squeezing ordinary citizens on sometimes very thin grounds and taking them to trial in order to make an example, as they put it. I'm really concerned that too big to fail has become too big for trial. That just seems wrong to me. Mi se pare incredibil. Eu aș vrea să văd așa ceva în Parlamentul României. Știu că am discutat, domnule Piperea, și cu dumneavoastră despre asta, spuneați că pot să aștept mult și bine. Nu o să-mi pierd speranța. Vreau să văd astfel de audiere în Parlamentul României. Eu cred că sunt chiar mai interesat decât dumneavoastră să văd astfel de audieri în Parlamentul României. Din păcate, lucrurile acestea, așa cum v-am spus săptămâna asta, mai trebuie să mai aștepte, întrucât deocamdată parlamentarii care se pregătesc de finalul mandatului au alte probleme, alte priorități, dar eu sper ca în legislatura următoare lucrurile care s-au întâmplat, neplăcute care s-au întâmplat în sistemul nostru bancar, pentru că tot ceea ce a arătat aici este replicat, e adevărat, la o scară mult mai mică, pentru că noi suntem o țară mai mică, o economie mai mică, aproape identic peste tot, ca și când ar fi clonate toate aceste operațiuni. Adică dacă cineva din comisiile parlamentare ar vrea să întrebe într-o primă fază Banca Națională a României, care este sub controlul Parlamentului, ar putea să facă un întreg serial din asta și de asemenea dacă cei de la DICOT sau de la DNA ar vrea să verifice, înainte de a verifica, așa cum spune că se întâmplă același lucru și în România, să verifice pe un simplu cetățean dacă a plătit ultimul cent, ar putea să verifice cam cum se scot din România prin astfel de bănci miliarde de euro sau cam cum se spală bani. Vă solicit, vă indic să citiți, dacă aveți timp, un articol publicat pe un site o publicație juridică, se numește juridice.ro, site-ul respectiv, de o doamnă judecător, Camelia Bogdan, este imposibil să nu o știți, care arată cam cum s-au spălat bani prin intermediul unei bănci din sistem, prima din sistemul românesc, cam 132 de milioane de euro, prin intermediul unei proceduri de insolvență. Deci, repet, dacă ar fi cineva interesat de această problemă, ar putea să o facă. Bun. Există un început, termin imediat, 5 secunde, există un început. Se pare că va fi o comisie de anchetă împotriva omologului guvernatorului BNR, mă refer la șeful ASF. Probabil că va fi obligat să-și dea demisia, pentru că sunt niște lucruri acolo foarte neplăcute. Bun, dar e foarte important să existe o reglementare și o supraveghere, nu o reglementare excesivă, nu una care să intervină abuziv într-o formă de piață liberă, unde competiția, în mod cert, trebuie să dicteze, dar reguli trebuie să existe, pentru că așa ajungem la un echilibru și ne ferim de derapaje, chiar dacă izolate, care la un moment dat pot să ducă la astfel de crize. Foarte scurt, domnule Bența, aveți măcar speranța, o împărtășiți cu mine sau sunteți la fel de sceptic ca domnul profesor Piperea referitor la a vedea un astfel de control hotărât și eminamente justificat și în Parlamentul României, indiferent de ce formă vorbim, că vorbim de o bancă, de un asigurator, de un producător, de ceva. E vorba în primul rând de protecția consumatorului. Pentru a putea să judeci, trebuie să ai oameni foarte competenți. Din păcate, în ultimii ani, statul român nu stimulează intrarea în sistemele publice de oameni competenți, fiind stimulate listele de partid. Nu o să poți niciodată cu un om numit politic, dacă nu are în spate o carieră profesională ireproșabilă, să se ajungă la astfel de controale. Prin urmare, primul lucru pe care cetățenii ar trebui să ceară statului competență și, în același timp, trebuie să depășească această mentalitate că multinaționalele sunt protejate.
multinaționalele, din păcate, au proceduri extrem de fine, extrem de spectaculoase de a transfera profiturile. Dumneavoastră ați prezentat cazurile bancare, dar celelalte societăți care fac transferul de profituri au aceleași tipuri de metode, doar diferă structura activității sale. Bine, aici intervine poate și rolul statului de a stimula fiscal, dar și prin alte metode, pe cei care fac afaceri în România să țină banii aici atâta timp cât legea le permite. Întrebarea mea ei vor a fost de altă banii. natură. În acest moment, în Parlamentul României, puteți să indicați punctual un nume de persoane care să aibă suficientă competență profesională cât să judece astfel de cazuri? Păi, asta e o întrebare la care cred că ar trebui să medităm cu toții și sper să găsim un răspuns până pe 11 decembrie. Dar pentru că vorbeați despre coerență și despre cum ar trebui aranjate lucrurile, o bâlbă care nu se mai termină și pe care sper să ne explicați în 2 minute, pentru că sunt mai multe lucruri pe care aș vrea să le punctăm, problema taxei de primă în materie